Pace, frați și surori! Sunt convins că în ceruri este mai multă ordine decât pe pământ. Numai puțin să facem ordine și pe aici. Așa. Am pus ordinea prea jos. Ok. Pe pământ și sus în ceruri nu e nume mai frumos, nici care mai mult să-mi placă decât numele Amin. 340. Haideți să începem întâlnirea, adică întâlnirea noastră a început de pe la 9:30, dar timpul acesta de zidire sufletească, 340, haideți să cântăm cu bucurie și entuziasm. Pe pământ și sus în ceruri, nu e nume mai frumos, nici care mai mult să-mi placă decât numele Hristos, nume sfânt și duios, nume plin de har nespus, nume ales și frumos, nume drag Iisus Hristos. Cât de bun un om să fie, cât de mare un om ar fi, pe Iisus măcar o clipă n-ar putea înlocui. Nume sfânt, nume plin de har nespus, nume ales și frumos, nume drag Iisus Hristos. Versetul 5. Te mărim acum, Iisuse, și-al Tău nume îl cântăm. Tu ești mai presus de toate, slavă, slavă Ție-ți dăm, nume sfânt și duios, nume plin de har nespus, nume ales și frumos, nume drag Iisus Hristos. Să ne rugăm. Doamne, mulțumim pentru binecuvântarea de a ne fi deschis inimile și mințile pentru a recunoaște în Domnul Iisus Hristos pe Fiul Tău, Mântuitorul nostru, și prin El să ajungem să Te cunoaștem pe Tine. Mulțumim, Doamne, pentru Duhul Tău cel Sfânt, pentru intervenția, prezența Lui în viețile noastre și, Doamne, fie ca și în dimineața aceasta să ne aducă pe toți în ascultare de Tine, de cuvântul Tău, să aducă transformare în viețile noastre, să aducă rodirea care Te onorează pe Tine și care nouă ne este atât de necesară, să aducă vindecare acolo unde vindecarea este necesară, pacea, înțelepciunea, toate acele lucruri care nouă ne lipsesc și Ție îți face plăcere să ni le oferi ca un Tată iubitor ce ești. Doamne, ne rugăm toate aceste lucruri în numele Domnului Iisus Hristos, o facem cu credința că ne asculți și cu mulțumire. Amin. Amin. Luați loc, vă rog. Ne bucurăm să vă vedem, să vedem fețe care au lipsit pentru o vreme. Ne rugăm pentru cei care încă sunt afectați și încă avem un număr destul de ridicat de frați și surori care sunt afectați de virusul acesta, plaga aceasta care pare a nu ne slăbi.
Însă nici noi să nu slăbim în nădejdea noastră și în încrederea noastră în Domnul că vom trece și de ea. De aceea, după cum sesizați, mai apar sincope în organizarea noastră, în modul în care facem anumite lucruri, dar, din nou, haideți cu inimă bună să trecem peste toate acestea, să facem ce ține de noi pentru a ne proteja, iar de restul ne rugăm să se ocupe Domnul în viața fiecăruia dintre noi. Ne vom întâlni cu ajutorul Domnului și după amiază, de la ora 5. Alte activități le vom anunța atunci când va fi posibil să le putem face. Aș vrea să vă reamintesc de această perioadă de post și rugăciune pe care o vom începe cu ziua de mâine. Dacă nu v-ați înscris și vreți să participați, la terminare, pe masă acolo se află un tabel. Puteți să vă puneți doar inițialele, puteți să puneți numele, puteți să alegeți o zi în cele 3 săptămâni, puteți să alegeți o zi pe săptămână pentru fiecare din cele 3 săptămâni, puteți să alegeți mai multe, cum credeți, cum doriți. Dar cred că este bine să ne reorientăm viețile, să ne recalibrăm și senzorii aceștia, să spun așa, spirituali, și cred că ne va face bine sufletelor, cred că ne va face bine fiecăruia personal, ne va face bine ca familie, ca biserică. V-am trimis deja un ghid de rugăciune, conține versete biblice, mici reflexii, câteva gânduri acolo și în același timp sugestii pentru rugăciune. O să observați că în această primă săptămână ele sunt orientate înspre setea, dorința după Dumnezeu. Nu este ceva ce se întâmplă natural în noi. Ne plac versete precum cum dorește sufletul, cum dorește cerbul izvoarele de apă, așa te dorește sufletul meu, Dumnezeule, dar dacă suntem onești cu noi înșine, cu Dumnezeu oricum nu avem altă șansă, trebuie să recunoaștem că nu este chiar o realitate și că este ceva în care avem nevoie de sprijin de sus, avem nevoie de Duhul lui Dumnezeu, despre care Pavel spune că mijlocește pentru noi cu suspine negrăite, adică ceva ce noi nici măcar nu putem să articulăm și dacă am vrea. Deci cam aceasta este orientarea primei săptămâni. O să vă trimit pentru fiecare săptămână, pentru că mi-aș dori de asemenea ca anul acesta să fie un an al recuperării, al refacerii, al resetării. Am explicat puțin lucrurile acestea în scrisoarea săptămânală, dar se prea poate ca să nu fie nevoie să revenim la aceleași lucruri ca să fie bine. S-ar putea să fie nevoie să facem schimbări, dar nici schimbări de dragul schimbărilor, doar pentru că suntem așa într-o stare de insatisfacție și nemulțumire, nu cred că trebuie să fie. De aceea, ce mi-aș dori să se întâmple cel mai mult ar fi acea găsire a stării inimii care să fie receptivă la ceea ce Dumnezeu vrea să facă în viața noastră. Eu cred că Dumnezeu deja ne-a tras atenția. Deja ne-a atras atenția. Dacă perioada aceasta nu ne-a atras atenția înspre Dumnezeu, avem probleme mult mai grave, mult mai profunde. Dar acum că ne-a atras atenția, cred că trebuie să fim și noi deschiși înspre ceea ce Dumnezeu vrea să ne comunice. Și înainte să ne preocupe schimbarea întregii lumi, îndreptarea întregii lumi, cred că trebuie să ne preocupe îndreptarea personală, individuală.
Da, și din nou o spun, poate suntem nemulțumiți, da, poate suntem nemulțumiți de cine știe ce lucruri, dar nu uitați, pentru cele mai multe din nemulțumirile acestea nu avem noi niciun control în ce privește schimbarea. Dar, cu siguranță, există un anumit control la nivelul individual, la nivelul personal. Și înainte să fim preocupați de guvernanți, de nu știu cine, poate de acolo, de la noi, trebuie să pornim. Deci, din nou, dacă nu v-ați înscris, puteți să vă uitați pe tabel, puteți să alegeți o dată și chiar dacă nu scrieți pe tabel, trimiteți-mi un text message sau un e-mail și eu voi completa tabelul. Seara la ora 7, dacă aveți posibilitatea sau dacă vă veți face disponibilitatea aceasta, putem să ne rugăm împreună. Știu că unii sunteți prinși deja în grupuri care fac lucrul acesta. Dacă puteți include și din sugestiile de rugăciune de acolo sau vă rugați cu ceilalți din grup pentru lucruri care ne vizează și pe noi împreună, ca comunitate, nu cred că este nicio problemă. Sunt convins că Dumnezeu poate asculta la liste foarte lungi de rugăciune. Nu cred că își pierde răbdarea cu noi. Deci, aceasta la ora 7. Miercurea, pentru cei care doriți să ne rugăm în persoană, puteți să o faceți, puteți să ne accesați pe Zoom și vom petrece timp în rugăciune, în sensul acesta. Miercurea aceasta, lucrurile stau puțin diferit, pentru că poate ați auzit, a trecut la Domnul fratele Barna. El a fost membru al acestei biserici pentru un important număr de ani și nu doar membru, a fost un om care a slujit în biserica aceasta, a lucrat în biserica aceasta și știu că sunt persoane care vor să participe la serviciul de priveghi, care va avea loc la biserica de pe Middle Belt, miercuri, începând cu ora 5:30. Serviciul de înmormântare este joi, tot la biserica de pe Middle Belt. Deci, având în vedere aceste lucruri, și o să aveți și toate informațiile cu adrese și tot la dispoziție, vi le voi trimite. Cred că miercuri aceasta nu o să avem întâlnirea în persoană aici, ci pentru cei care vor să participe, să poată participa nestingheriți. Acestea fiind spuse, ne rugăm Domnului să facem tot ce ține de noi, să facem cu inimă bună, să facem pentru slava lui Dumnezeu, pentru încurajarea noastră a tuturor și cu atât mai mult cu cât vremurile sunt așa cum sunt, noi să ne apropiem mai tare de Domnul, de Dumnezeu. Un duet avem în continuare, fratele Mircea și sora Dana. Apocalipsa, capitolul 22, versetul 12. Iată că eu vin curând și răsplata mea este cu mine, ca să dau fiecăruia după fapta lui. De mii de ani e scris în Sfânta Carte despre o zi a marelui mister, când se va da cu totul la o parte, oglinda în care astăzi văd stingheri. Ce minunat, ce minunat va fi în ziua când Iisus ca împărat cu glasul blând ne va chema și învingători în slava sa. Răsplata biruinței ne-o va da. El va stârpi atunci pe totdeauna
neghina ascunsă încă printre grâu, în locul unde n-are loc minciuna, ci adevărul e al vieții râu. Ce minunat, ce minunat va fi când cel ce viața în locul meu și-a dat, pe nori cu slavă va veni, în glorie pentru a-și răpi mireasa pentru care se jertfi. Voi da uitări pentru veșnicie și lacrimi ce obrazul mi-au brăzdat. Acolo unde veșnic bucurie, sub soarea unui soare minunat. Ce minunat, ce minunat, să fii prin jertfa lui Iisus răscumpărat, să fii răpit în marea zi și fața să-i o poți privi. Când sus pe nori Iisus va reveni. Amin. Iar în așteptarea acelui moment, bineînțeles, nu doar cântăm lucrul acesta, ci ne și dorim să fim lângă Dumnezeu. 84. Vreau lângă Dumnezeu să fiu duminica. Singing, guys? Vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu, oricât ar fi de greu necazul meu, oricât aș suferi, cântarea mea va fi. Vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu, pe îndepărtate căi de-aș înopta și-o piatră căpătâi, dacă aș avea, tot fericit aș fi și-n vis aș glăsui. Vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu. Amin. Sora Lidia, poezia. Îmi plac poezii de rugăciune și de pe vremea când încă nu erau cărți editate, le culejam din cele transcrise. Cred că asta e prima poezie care am ales-o eu și nu mi-a ales-o mama.
La ceasul pocăinței mă cercetez în tot trecutul vieții mele și fără părtinire, să-mi aflu orice vină, orice păcat, să-l scot, să-l curățesc, să-l lapăd, să-mi aflu liniștire. N-am otrăvit pe nimeni, dar buzele de jar și ochii de dorințe n-au biruit ispite. N-am omorât pe nimeni, n-am ars pe nimeni, dar prea des și cu plăcere am mers pe căi greșite. Prea m-am temut de ochii tâlhari și prefăcuți. Lumina cea din mine nu le-a învins trufia și n-am luat în seamă dușmanii cei mărunți, nici vulpile. N-am luat în seamă dușmanii cei tăcuți, nici vulpile mărunte ce nimiciră via. Prea multă nepăsare am dat la cele mici, prea multă grijă celor ce le-am crezut de frunte și azi văd că nu-i nimica de lepădat și nici nu sunt pe lumea asta păcate prea mărunte. A stat, nu în orice timp, blândețea smerită m-a însuțit. Iertarea și tăcerea n-au fost mereu senine. Adeseori în noapte nu m-am trezit tăcut, să chem din drum străinii, să-i ospătesc la mine. A stat atâta vreme pe ușa mea zăvor și n-am spălat picioare spre Domnul prăfuite, n-am dat cu bucurie oricând la cerșetori. Prea slobozi mi-au fost câinii prin curțele îngrădite. La ceasul pocăinței mă cercetez în tot și încerc să merit iertare, plecând greșit în frunte, că toate sunt păcate de moarte câte îmi scot și vina mea e aceea că le-am crezut mari. Apropiindu-ne de Cuvântul lui Dumnezeu, este bine să avem în vedere atitudinea pe care o avem. Ce ne așteptăm, de fapt, să se întâmple atunci când suntem expuși Cuvântului lui Dumnezeu? Și cred că această cântare ne pregătește bine pentru un astfel de moment. 233. Doamne, precum vrei, așa fă Tu, Tu ești olarul, iar eu lutul. Haideți să o cântăm ridicați în picioare. Doamne, precum vrei, așa fă Tu, Tu ești olarul, iar eu lutul. Fă-mă ca să fiu pe placul Tău, acum când stau la cuvântul Tău. Doamne, precum vrei, așa fă Tu, cearcă-mi inima și sufletul, mai alb ca neaua, spală-mă acum, când înaintea Ta eu mă supun. Doamne, precum vrei, așa fă Tu, rănit obosit, ajută-mă. Toată puterea e la Tine, atinge-mă și voi fi bine. Deschideți Sfânta Scriptură la Psalmul cu numărul 1, un pasaj atât de bine cunoscut nouă tuturor.
dar care, cred eu, ne va fi folositor chiar acum la început de an, după ce îl vom citi prin fratele Florin Oprinca, o să cerem binecuvântarea Domnului peste gândurile și inimile noastre. Deci, Psalmul 1. Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așează pe scaunul celor batjocoritori, ci își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. El este ca un pom sădit lângă un izvor de apă care își dă rodul la vremea lui și ale cărui frunze nu se vestejesc. Tot ce începe duce la bun sfârșit. Nu tot așa este cu cei răi, ci ei sunt ca pleava pe care o spulberă vântul. De aceea cei răi nu pot ține capul sus în ziua judecății, nici păcătoși în adunarea celor neprihăniți, căci Domnul cunoaște calea celor neprihăniți, dar calea păcătoșilor duce la pieire. Amin. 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 Luați loc, vă rog. Recunosc că perioada aceasta cu toate schimbările ei m-a bulversat puțin și nici nu mai știu cu cine m-am întâlnit anul trecut, cu cine nu m-am întâlnit anul acesta, dacă v-am urat un an nou fericit sau nu v-am urat, vă spun din nou, un an nou binecuvântat de Domnul cu bucurie, cu tot ceea ce Dumnezeu are mai bun pentru dumneavoastră. Dar tocmai urarea aceasta m-a făcut să mă gândesc la mesajul acestei dimineți. Convenția socială, desigur, ne spune să ne urăm an nou fericit. Și dacă devenim mai tehnici, cum ne încurajează confrații americani, anul până la urmă nu poate fi fericit. Deci anul este o unitate de timp. Omul, în schimb, poate fi fericit sau nefericit în anul acesta. Deci, gândindu-mă la acest subiect, gândul mi-a alunecat înspre Psalmul 1 și m-am gândit la tema aceasta, un an nou fericit sau un om nou fericit sau un om vechi și fericit, pentru că și oamenii vechi pot fi fericiți. Psalmul acesta este unul care mă fascinează de fiecare dată când îl citesc, pentru că este un text atât de complex, este un text despre viață și despre sfârșitul ei, este un text despre succes și faliment, este un text despre judecată și răsplătire, despre influențe și alegeri. Toate se regăsesc în pasajul acesta. Este un text despre călătoria prin viață, este un text despre destinația vieții, este până la urmă o poveste de viață și, așa cum debutează, este un text despre fericire și nu este nimic greșit să căutăm fericirea, deși am citit săptămâna aceasta un capitol dintr-o carte în care autorul spunea că de fapt, fericiți suntem atunci când nici măcar nu ne dăm seama că suntem fericiți.
Pentru că în momentul în care începem să ne dorim fericirea, înseamnă că deja suntem nemulțumiți cu starea pe care o avem. Și căutând fericirea, devenim mai nefericiți decât am fost înainte să o căutăm. Mă rog, pare așa un pic de joc de cuvinte, dar până la urmă nu poți să nu-i dai dreptate, că se întâmplă și astfel de lucruri. Dar mai este vorba aici și despre înțelepciune, pentru că psalmul acesta este o mostră a înțelepciunii biblice, iar căutarea înțelepciunii trebuie să fie una activă pentru credincios. Trebuie să fim preocupați de înțelepciune. Spune Cartea Proverbelor, atunci când înțelepciunea este personalizată, este ca un om care pledează pentru înțelepciune, ne spune că sunt învățături necesare chiar și înțeleptului. Deci înțeleptul, de fapt, are o primă dovadă a înțelepciunii lui când își dă seama că încă mai încape, încă mai este loc de înțelepciune. Deci, dragi frați și surori, zic eu că e un pasaj la care bine am face să luăm aminte. Un alt motiv pentru care am considerat potrivit acest text este faptul că preocuparea aceasta a fericirii este una pe care și Domnul Iisus Hristos o menționează și atunci când El oferă o perspectivă a fericirii, o face într-un mod care pe cei mai mulți îi surprinde și nu doar așa o surpriză, ci pur și simplu contrariază. În deschiderea predicii de pe munte vorbește, așa cum știm, despre fericire în cele mai ciudate contexte. Vorbește despre însetați, vorbește despre cei persecutați, vorbește despre exact cei pe care nu-i prea asociezi cu fericirea și stările pe care nu le prea asociezi cu fericirea. Eu cred că pe mulți fericirea îi ocolește tocmai datorită așteptărilor. Deci, în funcție de așteptările pe care le vom avea cu privire la următoarea perioadă de timp, anul acesta, cu tot ce va veni el, eu cred că va depinde și fericirea noastră. Și acum, cred că se impune și o nuanțare a ceea ce înseamnă fericirea aceasta și ce înseamnă termenul acesta. Eser este termenul ebraic, aser sau, vă aduceți aminte de Asher, este numele celui de-al 8-lea copil al lui Iacov și a fost născut de roaba lui Lea și când s-a născut a spus fericită, sunt fericită și a pus numele Asher, care înseamnă fericit sau binecuvântat. Iată o legătură așadar importantă pe care trebuie să o facem și anume fericirea este o binecuvântare. Fericirea este o binecuvântare. Îi găsim definiții în toate formele, sunt cărți despre cum să atingi fericirea. E bine să pornim de la punctul acesta. Fericirea este o binecuvântare. O binecuvântare. Și acum, cum atingem această binecuvântare? Ce ne propune autorul primului psalm? În primul rând, ne vorbește despre influențe. Și ne sfătuiește să evităm influențele negative. Ne vorbește despre influențe și ne atrage atenția să le evităm pe cele negative. Pentru că și dacă noi nu le recunoaștem, ele sunt parte a vieții noastre. Niciunul dintre noi nu este capabil de o obiectivitate absolută. Niciunul dintre noi nu trăiește într-o independență perfectă. Vrem, nu vrem, preluăm judecăți ale altora, livrate de gata, pe care nici măcar nu ni le însușim întru totul. Dar ne asociem cu ele, ne atașăm acestora și de multe ori suferim consecințele. Cred că problema nu este atât de mult în proces, ci în renunțarea prematură la analiză, la selecția surselor și mai ales
Este vorba despre instalarea aceasta grăbită, timpurie în convingeri care sunt superficial sau artificial formate. O să înțelegeți mai bine despre ce este vorba. Autorul psalmului ne prezintă aici două perspective cu privire la trecerea prin viață și destinațiile la care conduc. Dar este, după cum vedeți, atent și la ce se întâmplă pe drum. Da? Deci el vorbește despre final, vorbește despre drumul acesta care duce către un final, cu destinații diferite, dar ne atrage atenția și la ce se întâmplă pe drum. Și uitați ce frumos spune el aici. Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așează pe scaunul celor batjocoritori. Observați progresia aceasta. Observați progresia aceasta. Nu se duce, nu se oprește, nu se așează. Nu se așează. Și cred că este o frumoasă metaforă a ceea ce ni se întâmplă în viață. Pentru că, vedeți, nu poți evita intersectările. Vrei, nu vrei, ne intersectăm în viața aceasta cu tot felul de oameni, cu tot felul de situații și este greu să le eviți. Este greu să le eviți. Dar poți face un alt lucru. Nu te oprești. Și mai mult, nu te asociezi așezându-te. Nu te asociezi așezându-te pe locurile acestea, pe pozițiile acestea, pe influențele acestea. Pentru că atunci ele încep să-și facă efectul asupra ta. Biblia ne oferă multe exemple cu privire la influențe negative. Câți vă aduceți aminte de Amnon și Tamar? Vă aduceți aminte de situația lor? Critică, ciudată, dezastroasă, multe lucruri pot fi spuse despre ce se întâmplă acolo. Dar vă aduceți aminte cine l-a sfătuit? Prietenul său, Ionadab. Da? Aduceți-vă aminte despre schimbarea de regim care are loc în Israel. După ani de glorie a lui David, a lui Solomon, se schimbă regimul. Și vine Roboam. Și de cine se lasă influențat? De prietenii lui. Prietenii lui, care erau fără experiență de viață, care erau niște răsfățați, da? care beneficiaseră de roadele predecesorilor lor, dar nu înțelegeau nimic despre viață, despre societate, despre tot ce se întâmplă acolo. Dar Roboam, care a stat atât de aproape de tatăl său, de sfătuitorii tatălui său, ar fi trebuit măcar atât să facă, să-și aleagă mai bine influențele. Să-și aleagă mai bine influențele. Aduceți-vă aminte despre prietenia dintre doi împărați, unul în Israel, unul în Iuda. Unul era descris ca fiind bun, celălalt era pervertit și pervertis o întreagă națiune, Ahab și Iosafat. Și prietenia lor iară nu are rezultate bune. Aduceți-vă aminte din Noul Testament despre Elima sau Bar Iisus și Sergius Paulus și influența pe care acesta o are asupra lui. Și surori, influențele sunt foarte importante și fie că este vorba despre manipulare malițioasă pentru avantaje proprii, interese, sau mândrie, sau răutate pur și simplu. Răutate. Unii influențează din răutate pur și simplu. Ei au partea lor de vină. Dar nici noi nu suntem inocenți atunci când ne lăsăm atrași în aceste influențe, seduși, controlați, forțați, nu, și noi avem partea noastră de responsabilitate și mai mult ne vom confrunta cu alegerile noastre, cu rezultatul alegerilor noastre, cu consecințele acestea. Vremurile în care trăim nu mai este pentru nimeni o noutate, sunt foarte complicate și din acest punct de vedere, cred eu, avem asupra noastră o presiune care nu este ușor de dus.
Avem mult mai multe informații decât reușim să procesăm. Informația ea însă și este transformată într-o armă, fiind manipulată, folosită ca mijloc de control. Chiar și în această industrie sunt specialiști care știu cum să împacheteze, să ne servească această informație într-un mod care deja creează dependență. Deci sunt folosite tot felul de studii de la psihologie, la sociologie și tot felul de alte mecanisme sunt puse în mișcare tocmai pentru ați auzit, weaponizing the information. Exact asta au făcut cu ea. Pentru că au auzit-o din vechime. Informația înseamnă putere. Este o forță. Este o forță. Știu cum să ne atragă atenția, cum să ne facă să ne oprim și cum să ne rețină apoi captivi ai grupului lor, ai ideologiilor lor. Deci e clar că se întâmplă lucrul acesta. Care este antidotul? Ce putem face? Bun, asta e realitatea, o simțim cu toții, o trăim. Dar ce se poate întâmpla? Cum putem scăpa? Ei bine, autorul psalmului ne oferă o soluție. Să ne lăsăm modelați de principiile divine. Să ne lăsăm modelați de principiile divine. Ci își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. Iată o alternativă pozitivă, folositoare, salvatoare. Am mai spus lucrul acesta, dar îl repet. De multe ori abandonăm soluții sigure, adesea singurele soluții, pentru că ni se par prea simple. Este o strategie pe care diavolul o folosește cu succes. Problemele sunt complexe, uneori par complexe, soluțiile ni se par că trebuie să fie pe măsură, adică la fel de complexe, la fel de mari, la fel de așa, greoaie, și atunci le refuzăm pe cele care sunt la îndemână, pe cele care ni se par mult prea simple și ajungem fie să simplificăm o problemă prea mult, în așa fel încât atitudinea noastră sau reacția noastră este simplistă. Și atunci ne confruntăm cu eșec, cu descurajare și diavolul ne împinge fie în inerție, apoi cum o fi, sau în supraviețuire. Și dacă reușește să ne facă să ne mulțumim numai cu atât, deja are o bătălie câștigată. Deja are o bătălie câștigată. Pentru că Domnul Iisus Hristos, dacă vă aduceți aminte, spune, am venit ca oile mele să aibă viața și să o aibă din belșug. Să o aibă din belșug. Deci nu a venit să ne ofere așa un surogat, nu a venit să ne ofere o viață searbădă, fără culoare, fără gust, fără miros. Cei care ați trecut prin experiențele acestea, știți despre ce vorbesc. Și din păcate, mulți creștini nu experimentează decât o formă afectată de COVID a sănătății spirituale, a vieții spirituale. Fără gust, fără miros. Și vor să o facă atractivă și pentru alții. Ceea ce nu se va întâmpla. Nu se va întâmpla. Își găsește plăcere. Plăcere în legea Domnului. Plăcere în legea Domnului. Biblia nu este o carte care are toate răspunsurile. Nu are toate răspunsurile. Dar le are pe cele de care avem nevoie pentru a ne așeza pe calea înțelepciunii. Da? Dacă vrei să cauți soluții la ecuația 3y plus x și egal 62, nu o să găsești. Nu o să găsești. Dar vei găsi îndemnuri să pui mâna pe carte, să studiezi și după ce vei studia într-un mod perseverent, adecvat, vei ajunge să faci și operații poate chiar mai complexe și mai sofisticate decât acestea.
Noi de multe ori refuzăm înțelepciunea biblică pentru că ni se pare că nu găsim răspunsul ăla așa cu da și nu la problema noastră de moment sau problema care ne frământă pe noi și refuzăm această înțelepciune. Uitați-vă ce spune autorul aici din nou. Își găsește plăcerea și zi și noapte meditează, se gândește, explorează adevărurile, citirea Scripturilor, meditarea asupra lor, studierea sistematică a acestora sunt mijloace prin care nu numai că ne vom forma o perspectivă sănătoasă, dar vor avea un efect binefăcător asupra sufletului nostru. De altfel, autorul psalmului ne introduce imediat în consecințele acestei acțiuni. Este ca un pom sădit lângă un izvor de apă care își dă rodul la vremea lui, ale cărui frunze nu se vestejesc, tot ce începe duce la bun sfârșit. Gândiți-vă numai puțin la imaginea aceasta. Este o imagine a sănătății, a procesului nealterat, a deznodământului fericit. Nu? Pomul care este așezat în locul optim și care își împlinește menirea. Și menirea lui nu este să stea pe marginea izvorului. Menirea lui este să rodească. Să rodească. Dar pentru aceasta, indiscutabil, are nevoie să fie la locul potrivit și are nevoie să se întâmple întreg procesul. Întreg procesul. Noi de multe ori nu luăm aminte la întreruperile acestea și toată această perioadă care, vedeți, ne-a dat peste cap planurile, lucrurile, locurile, de toate acestea își pun amprenta asupra noastră. Vrem, nu vrem. De ce credeți că nu și-ar pune amprenta și pe devenirea noastră spirituală? Iată de ce e important să ne revizuim locul unde suntem, să revizuim ce se întâmplă în noi și cu noi, pentru că de multe ori noi suntem nemulțumiți că nu vedem roadele, dar nu ne-am uitat dacă procesul și-a urmat cursul, și-a urmat traseul. Ceea ce mi-a atras atenția, cred eu, de prima oară când am studiat psalmul acesta, a fost accentul pe care psalmistul, inspirat de Duhul lui Dumnezeu, îl pune pe a fi, parcă mai mult decât pe a face. Pentru că ceea ce ești în cele din urmă se regăsește și în ceea ce faci. Este foarte adevărat că este un proces cu dus și întors, pentru că și ceea ce faci, până la urmă, contribuie la ceea ce devii. Da? Dar uitați-vă la modul în care autorul atrage atenția asupra împlinirii menirii. Care este menirea noastră? Să fim o reflecție a lui Dumnezeu. Cum am putea fi o reflecție a lui Dumnezeu fără să-L cunoaștem? Fără influența sa în viața noastră? Cum am putea fi influențați fără prezența Duhului Sfânt în noi? Cum am putea avea Duhul lui Dumnezeu în noi fără credința în Fiul Său, în Fiul lui Dumnezeu, în Domnul Iisus Hristos? Iată cum toate aceste lucruri se întrepătrund și ne prezintă acest cadru optim când suntem în Hristos, în Dumnezeu, când Duhul Lui este în noi. Avem nevoie de Domnul Iisus. El a spus, eu sunt vița, voi sunteți mlădițele. Fără mine nu puteți face nimic până la urmă. Avem nevoie de Duhul Sfânt, spune Domnul Iisus Hristos. El vă va descoperi, El vă va călăuzi, El vă va aduce aminte. Da? Avem nevoie de biserica sa. Avem nevoie de biserică. Sunteți mădulare unii altora. Cei care și-au mai rupt un deget pe aici, pe acolo, cei care, eu știu, au mai avut dificultăți medicale, abia atunci ajungem să apreciem starea de sănătate când nu mai avem, când ceva ne doare. Dar când este vorba de trupul lui Hristos, din păcate, nu avem aceleași sentimente.
prea puțin simțim lipsa trupului sau a unor mădulare în trup, așa cum nu ne recunoaștem importanța locului și rolului nostru în trupul lui Hristos. Nici nu ne-am pus problema. Studiul pe care noi îl facem la familii tinere de ceva timp este legat de cultură. Raportul dintre modelul Hristos, cultură, cum ne raportăm noi și ne-am dat seama că suntem mult mai afectați de cultura din jurul nostru decât de modelul Domnului Iisus Hristos. Și o trăsătură extrem de puternică ca influență în contextul în care noi trăim este această mentalitate a consumatorului. Această mentalitate a consumatorului, care și-a pus adânc amprenta asupra noastră. Și în modul în care ne raportăm la biserică. Biserica, pentru foarte mulți, din păcate, nu mai este o comuniune a mădularelor, o comunitate a credincioșilor. Este un loc al programelor. Este un loc în care te duci așteptându-te să primești ceva, să se întâmple ceva care să-ți dea bucurie. Chiar și ideea de închinare este distorsionată. Pentru că noi spunem, mergem să ne închinăm Domnului. Să ne închinăm Domnului. Dar modul în care ne raportăm la ceea ce se întâmplă în închinare, în cele din urmă, este întors înspre noi. Pentru că nu-mi place asta, nu-mi place asta, nu-mi place asta. Și diavolul este și mai, incisiv în această construcție, pentru că vine și pune egal între ce îmi place mie și ce place Domnului. Și eu cred că mie nu-mi place, pentru că nu i-ar place Domnului. Și am pretenția aceasta că eu cunosc ce nu-i place Domnului. Și de-aia nu-mi place nici mie. Nu știu dacă am reușit să prind pericolul acesta teribil. Teribil. Când adevărata închinare, dacă vă aduceți aminte din tot ceea ce avem scris în Scripturi, are de-a face cu prăbușirea, are de-a face cu smerenia aceea, cu abandonarea, dacă vreți, cu renunțarea aceea totală înaintea Domnului. Fie că aduc ceva înaintea Domnului, fie că primesc ceva în prezența Domnului. Asta este ideea de închinare. Dar nu în contextul acesta în care suntem obișnuiți cu performanțe extraordinare, în lumea teatrului, în lumea muzicii, vrem ca și biserica să devină același mod, aceeași scenă, aceeași distribuție. Și sunt eforturi extraordinare de bani, de timp, de lucruri foarte multe. Nu mă înțelegeți greșit, eu nu zic că, dimpotrivă, Domnului ar trebui să-i dăm ce avem mai bun, dar nu cumva s-a produs o perturbare în priorități, în așteptări, în contribuție, toate acestea pornind de la menirea noastră. De la menirea noastră. Roada îl proslăvește pe Dumnezeu, spune Domnul Iisus Hristos, eu v-am ales pe voi, nu voi m-ați ales pe mine și v-am rânduit să mergeți să aduceți rod și roada voastră să rămână pentru ca orice veți cere de la Tatăl în numele meu să vă dea. Roada îl proslăvește pe Dumnezeu și o implicare a acestor cuvinte este legată de ultima afirmație a psalmistului. De aceea cei răi nu pot ține capul sus în ziua judecății, nici păcătoși în adunarea celor neprihăniți, căci Domnul cunoaște calea celor neprihăniți, dar calea păcătoșilor duce la pieire. Cu alte cuvinte, într-o bună zi vom ajunge la capăt de drum. Nu știm dacă va fi anul ăsta, anul viitor, alți ani, nu știm. În mod cert, vom ajunge la un capăt de drum. De asta putem fi siguri. Dar s-ar putea să ne ajungem toți la aceeași destinație. S-ar putea să nu fie nici măcar destinația pe care ne-am ales-o la începutul drumului. Iată de ce sunt importante revizuirile, importante reașezările, importante examinările. Iată de ce sunt importante.
Să ne asigurăm că am rămas. Și cum putem să ne asigurăm mai bine de lucrul acesta decât găsindu-ne plăcerea în Domnul, în legea Lui? Pentru că uitați-vă ce spune aici psalmistul. Aveți nevoie de GPS, aveți nevoie de hartă. Știți care este secretul GPS-ului? Nu este la sol. Secretul GPS-ului este sus, este satelitul. Spune, Domnul cunoaște calea. El o cunoaște. Și știe unde va ajunge fiecare dintre cei care se află pe drum. Și atunci nu este în folosul nostru să ne asigurăm că știm unde suntem pe drumul acesta? Și nu numai că știe, dar este dispus să ne și însoțească, să ne călăuzească. Și este și cu noi, și aici este paradoxul divinității, în același timp este cu noi, dar ne și așteaptă. Este cu noi, dar ne și așteaptă. Ce înseamnă, spune aici, cunoaște carea celor neprihăniți? Și ce înseamnă să ai acces în cunoașterea aceasta a Domnului? A fost amintit Apocalipsa. Uitați-vă, când Domnul Iisus face examinarea bisericilor, capitolul 3, versetul 5, cel ce va birui va fi îmbrăcat astfel în haine albe, nu-i voi șterge nicicum numele din cartea vieții și voi mărturisi numele Lui înaintea Tatălui meu și înaintea îngerilor Lui. Dați seama ce înseamnă asta, să te știe pe nume? Dacă ați lucrat într-o companie mai mare și a venit într-o zi șeful ăla mare de sus, n-ai fi surprins să-ți spună numele, să te cheme pe nume? Îți zice, n-am știut că contez chiar atât de mult. N-am știut că mă știe. Acum, uneori nici nu e bine să te cunoască șefii, se spune. Da? Dar, gândiți-vă, dacă aici, pe plan omenesc, așa privim lucrurile, Domnul Iisus spune, numele Lui, îl voi spune Tatălui, îl voi mărturisi. Mie mi se pare o favoare extraordinară, de neimaginat. Noi nu ne știm numele prea bine unii altora. Și e trist, pentru că suntem de mult timp împreună. Dar avem măcar această mângâiere, că Domnul îl știe. Domnul îl știe pe Lui. Îngerul lui Bisericii din Filadelfia îi spune, știu faptele tale, cunosc faptele tale. Și acum asta poate fi o atenționare cu privire la faptul că Dumnezeu știe și ceea ce noi încercăm să ascundem, să disimulăm. El știe, căile noastre, alegerile noastre nu rămân taine, nu rămân ascunse. Ele sunt cunoscute de Dumnezeu. Dar poate fi și o asigurare că Dumnezeu urmărește traseul nostru, ne însoțește pe drum și ne pregătește destinația. Domnul Iisus spune, casa Tatălui meu sunt multe locașuri, eu mă duc să vă pregătesc un loc. Nu știm ce va fi în acest an, nu știm ce ne așteaptă, veștile sunt în continuare îngrijorătoare, pe cum vedeți se agită apele, vești de războaie, uitați-vă că începe să se contureze scenariul acela biblic, începe să se contureze tot mai clar. Vom înainta pe un drum presărat cu pericole, dar nu ne putem opri. Ce înseamnă pentru noi lucrul acesta? Să ne amintim mereu și mereu că suntem cunoscuți de Dumnezeu. Să ne amintim că drumul nostru este cunoscut de Dumnezeu. Pentru noi sunt surprize, accidente, neprevăzute. Da, pentru noi sunt. Nu pentru Dumnezeu. Să ne amintim că El ne oferă protecție și călăuzire. Și mai ales, El ne va aștepta la destinație. Fie ca psalmul acesta să ne urmărească măcar pentru o vreme.
măcar pentru o vreme, ecourile lui să reverbereze în gândirea noastră, în inimile noastre și să luăm aminte, să ne gândim la influențe. Mi-am propus de mult timp să nu mai vorbesc despre, așa, identificând diferitele canale de media sau social media. Până la urmă, vă rămâne dumneavoastră responsabilitatea aceasta individuală și personală de a selecta, însă eu cred că pericolele sunt prezente și sunt atât de insinuos aranjate acolo încât de multe ori nici măcar nu ne dăm seama. Tinerii sâmbătă au avut parte de o provocare. Fratele Nic a pus o întrebare legată de înțelepciune. Da? Și ce bine ar fi dacă înainte de orice ne-am pune întrebarea aceasta: este înțelept oare? Este înțelept oare? Este înțelept să răspund? Este înțelept să postez? Este înțelept să mă uit la lucrurile astea? Este înțelept să-mi petrec timpul urmărind nu știu ce? Sau este înțelept? Este înțelept? Este folositor? Este adevărat? Da. Filtre care, cred eu, merită puse. Așadar, ferice de omul care nu se duce, nu se oprește, nu se așează, ci își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. Amin. Doamne ajută-ne! Haideți să încheiem. Pe fratele Gigi Roșu îl rog să rostească rugăciunea în încheiere. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos și iubirea Tatălui din ceruri și părtășia Duhului Sfânt să fie și să rămână cu noi toți acum și în veci. Amin. Domnul să vă binecuvânteze. La ora 5 ne vom revedea. Versete memorate, poezii, cântări, tot ce aduceți, nu uitați să fie într-un spirit al închinării.